O singură dată am fost corigent la... Ați fost corigent? Da, pe toamnă. La ce? Era, nu politică, cum era? Constituție. Era ceva cu economie politică. Economie politică a fost, da. Constituția au fost ca materie. La aia n-am uitat-o și nu o să uit. Și ați rămas pe toamnă? Ce medie ați luat bacalaureatul? Ce note ați avut la bacalaureat? Moment. O medie suficient de bună. Un șofer pe orice basculantă la un constructor are peste 100 de milioane. Alo, cum te cheamă, bă, băiatule, pe tine? Marcel Ciolacu. Cum să spui asemenea prostii și asemenea tâmpenii să audă lumea? Ești un vorbitor și un prost. Bă, ce că e prost? Bă, n-are nici față măcar. Stimați români, am multe defecte. Îmbrăcat urât e. Urât e. Prost e. Noi nu știu de unde e găsit. În ce an o să traversăm Carpații pe autostradă? Cum? Din ce parte? Aoleu, ăsta chiar e prost, nu? Din ce parte doriți dumneavoastră? Nu cred că e relevant. Mergem, odată trebuie să legăm Moldova, să trecem Carpați. Ce ai mai băut apa de la găini? Ce-i cu tine? Al doilea drum, îl știm cu toții, Comarnic Brașov. Ești prost, prost, prost. România trece de la fapte la vorbe. Ce se întâmplă când inflația coboară de la 10 și la 4,6? Ce se întâmplă cu prețurile? Înseamnă că prețurile de bază e un indice la INS. Sunt mai mulți indicatori pe care îi aduci și calculezi inflația. Produsele nu se ieftinesc, ci doar ritmul scumpirilor scade. Au scăzut. Ați văzut că n-au mai fost Dar prețurile creșteri. nu scad. N-au mai fost creșteri la alimente. Nu există urcuși sau coborâși la nimeni în viață. Nu există o constantă. Întotdeauna există și urcuși și coborâși. Presupun că același lucru se întâmplă și la companii. Urcuși. Presupun că și tinerii noștri, copiii noștri, nepoții noștri pleacă din România pentru că nu stăpânesc o meserie foarte bine. Ciolacu nu are niciun vot de la diaspora. I-a făcut nepregătiți profesionali, i-a făcut în toate felurile, va plăti factura. Putem să ne naștem sub toată galaxia. Când ai ieșit prost din mama ta, așa mori sub toate zodiile.